Bună ziua! De aici, sunt 150-150 de persoane, vreo 30-40 de automobiliste. Nu sunt blocați. Podul pe care îl vom vedea imediat este dărâmat de 4 ani. Luna trecută, pe 30, acum 10 zile, s-au împlinit 50 de luni de când el a fost avariat de apele care au trecut și ulterior a fost dărâmat de autorități. Consiliul Județean este responsabil de acest drum și de acest pod și până în ziua de astăzi lucrările nu au fost finalizate, cu toate că termenul de finalizare, așa cum veți vedea, era deja în 2010, în 5 luni trebuia finalizat, ar fi venit ianuarie 2011. Actualmente această întâlnire a noastră este cauzată de faptul că se împlinesc așadar 50 de luni de când podul este avariat și ne-am gândit că este o cifră care reprezintă un mic jubileu și mai în glumă, mai în serios, noi dorim să fim luați în serios, nu să fim lăsați în glumă și să ni se repare acest pod, pentru că și anul acesta apele care au fost au luat varianta și ne-au pus în pericol. 3 zile aproape nu am avut acces nici pe varianta care a fost făcută, iar faptul că se poate trece prin Soloneț, prin Pleșă, este un fals, pentru că doar mașinile de teren pot face acest lucru și nu mașinile obișnuite. Așadar, oamenii care nu posedă o mașină de teren sunt în imposibilitatea de a fi ajutați. Cu siguranță sunt responsabili de toate acestea cei care nu se mai satură să folosească banii noștri în alte scopuri decât cele în care ar trebui. Uitați, ajungem deja la acest pod care este lucrat cumva și nu prea este făcut cum trebuie. Am văzut aici când lucrau oameni, turnau ciment chiar și cu o balastieră, ceea ce ni se pare absurd. Aceste tronsoane au fost puse abia anul trecut, în decembrie 2013, și varianta de jos a fost avariată ultima dată anul acesta, în iunie, când, culmea, în presă a mai și apărut stipulat faptul că podul ar fi fost terminat și a fost luat din nou de ape, ceea ce nu arată decât că primii bani care au fost pentru acest pod au fost folosiți în alte scopuri decât cele în care ar fi trebuit. Vrem să spunem tuturor ceea ce se întâmplă aici și facem acest lucru cu calm, numim protestul tăcerii, o tăcere a noastră pentru că vrem să fim și să rămânem demni, și totodată protestul tăcerii pentru că autoritățile vorbesc, dar de fapt ne mint, ele tac în felul acesta. Iată podul și varianta care a fost luată. Pe data de 15 mai anul acesta a fost avariată această variantă și autoritățile deci tac, cu toate că domnul primar a vorbit în repetate rânduri cu autoritățile de la Consiliul Județean și acestea au promis că până în august anul acesta vor fi încheiate lucrările. Noul termen este octombrie anul acesta, dar ați văzut, nici măcar un utilaj nu este aici, nici măcar un om care să păzească, poate fură cineva ceva. Avem și o interpretare a noastră pe care am dat-o. Iată, podul de piatră s-a dărâmat, voi cu picamărul l-ați demolat. Este o glumă, dar am zis că nu vrem să rămână așa, vrem să fim luați în serios și iată, oamenii prezenți astăzi în număr mare, aproape spontan aș zice, demonstrează faptul că sunt de acord cu ceea ce v-am spus și faptul că sunt împotriva
a neglijenței pe care ne-o arată autoritățile statului. Întâlnirea noastră are așadar scopul de a spune tuturor că podul nostru trebuie reparat cât mai curând pentru a ne simți și noi în siguranță aici, în mijlocul frumoasei Bucovine, care din păcate, prin neatenția autorităților, devine din ce în ce mai urâtă. Vă rugăm, reparați-ne